Bună! Am urcat un deal de lângă casa mea. Am venit să vă citesc povestea dintr-un loc mai rural și chiar am venit cu păturica mea de picnic. Am venit să citim povestea lui Inter. Nu este neapărat legat cu acțiunea din cadrul în care ne aflăm, nu este neapărat legată cu acțiunea din carte, dar am călătorit puțin zilele trecute și am revenit aseară foarte târziu și acum am fugit și am alergat puțin pe deal în sus, cum spun eu, pentru a citi povestea de astăzi, pentru că am vrut să mă bucur puțin de lumina asta minunată a soarelui. Dragi copii, vă mulțumesc că veniți și ați venit sau veți veni și astăzi să citim dintr-o nouă carte, să citim împreună. Ce vreau să vă spun este că atâta timp cât aveți o carte care vă place, o carte care vă interesează dintr-un domeniu care vă place, puteți să citiți oriunde. Practic, oriunde vă aflați, puteți pleca cu o carte în brațe, pentru că sunt și cărți mai mărișoare, cum este aceasta, dar sunt și cărți mai micuțe pe care le puteți duce cu ușurință. Aveam de gând să vin aici, dar am fost și inspirată când am văzut o postare a oamenilor minunați de la Asociația Montană Carpați, filiala Făgăraș, care au fost, cred că ieri, pe munte, la Postăvaru, cred, cu copilașii din școlile din Făgăraș, nu știu exact ce clase, dar ceea ce e foarte, foarte interesant și foarte frumos în povestea asta despre postarea pe care am văzut-o este că erau copilași micuți, cred că de la 6-7 anișori și puțin mai mari, care la o oprire pe traseul către Postăvaru am văzut că aveau cărticele și fiecare citea câte o carte sau erau câte doi care citeau împreună și mi s-a părut efectiv ceva foarte drăguț pentru o pauză atunci când ieși în natură. Eu încă îmi trau sufletul pentru că am urcat puțin ca să ajung aici, de unde stau eu. Astăzi vrem să citim din povestea lui Inter, Roboțelul. Este o carte care este scrisă de Iulia Burlac și care este publicată de editura Signatura. O să mut camera. V-am mai povestit eu despre editura Signatura. Este o editură superbă, creată chiar la Cluj, înființată de către Bianca Mereuță. Este o editură cu niște cărți minunate, pline de ilustrații deosebite și toate au un înțeles, să spun așa, un subînțeles, toate au un mesaj. Aici îl vedeți pe Inter, roboțelul care citește și de fapt vedem oglindit o inimioară. Această carte este dedicată de către Iulia Burlac pentru căruia îi spun îți mulțumesc din suflet pentru gâgul mare care se luptă vitejește cu șosetele în fiecare zi și pentru gâgul mic pe care îl mai chiună hainele din când în când. Bănuiesc eu că este vorba despre soț și despre cei doi copilași, nu știu sigur, dar mi se par foarte drăguțe aceste dedicații scrise la începutul anumitor cărți. Eu de obicei citesc, când deschid o carte, citesc tot ce înseamnă de la descrierea de la început, dedicații, editură, până la coperta inferioară, unde scrie și despre autor. Așadar, haideți să vedem cine era Inter. Vă spuneam, ilustrațiile sunt deosebite. Inter este un roboțel obișnuit, dar poate nu atât de obișnuit. Bine ați venit în lumea calculată și exactă a roboțeilor și a tehnologiei. Eu sunt Ter și aceasta este povestea mea. Fac parte din seria Muncitor 2.A.1, sunt meticulos asamblat și corect programat, așa cum îi șade bine unui roboțel cu toate șuruburile acasă.
Sunt harnic, punctual, am o inimă mare și o minte curioasă. De când mă știu, locuiesc în orașul Roboțeilor, pe strada Piuliței, la numărul 24. Ter lucrează la o fabrică. Lucrez la marea fabrică din cartierul Oțelului. Acolo am o muncă repetitivă și oarecum monotonă, ca oricare roboțel care se respectă. La sfârșitul programului de lucru mă urc pe acoperișul fabricii. Îmi place să ascult forfota orașului și să văd roboței alergând de colo-colo, mici și grăbiți ca niște furnicuțe. E momentul meu preferat din zi. După ce ajung acasă, în timp ce mi încarc bateria, citesc o carte cu instrucțiuni sau un manual de utilizare. Acestea sunt singurele cărți care există în oraș. Am auzit odată vorbindu-se despre astfel de cărți care au existat de mult, dar care, fiind inutile, au fost date uitării și au dispărut. Ei, dragii noștri, aici începe povestea și vreau să mă opresc puțin la ceea ce tocmai am citit. Probabil știți sau aveți și voi, și copilașii, și voi adulții, și toți cei care ne ascultați sau ne urmăriți acum. Tehnologia a adus posibilitatea citirii cărților pe tot felul de dispozitive, video, YouTube, cum este și înregistrarea noastră, nu? Cumva citim o carte și o vedem citită prin mijloace electronice, dar avem și acele e-book readers, îmi scap acum numele, cum se numesc, eu momentan nu dețin unul, dar ce vreau să vă spun este că cartea scrisă, aici spune că sunt singurele cărți care mai există în oraș, cărți cu instrucțiuni sau manuale de utilizare. Cartea scrisă, așa cum sunt cele pe care le ținem noi în mâini și pe care vă arăt și eu acum, sunt niște valori, niște lucruri prețioase pe care eu, tu, noi le avem la dispoziție și le putem dărui, le putem transmite mai departe și la generațiile care vin după noi. Poate fiecare dintre noi avem un verișor mai mic sau o verișoară. Avem un prieten care e mai micuț decât noi și care, în momentul în care această carte devine prea micuță pentru noi, trecem la alte lecturi mai importante și acea carte poate să rămână pentru el. Sau o putem dărui, sau o putem dona, sau putem să facem artă, reciclare creativă din cărțile care poate nu mai sunt într-o stare atât de bună, dar cărțile, în formatul lor tipărit, cu siguranță vor dănui întotdeauna și nu cred că vor deveni niciodată inutile. Dar eu sunt iubitoare de cărți, așa că pot fi subiectivă, poate fi o părere a mea. Eu vă recomand să citiți această carte. Noi citim doar câteva fragmente. Aventura lui Ter continuă. El o să ajungă, o să vedeți, o să ajungă într-o situație în care are două opțiuni. Să descarce un fișier ca să poată să se încarce, da sau nu. În funcție de decizia lui, lucrurile se vor desfășura și vor merge mai departe cu aventura lui. Revin la un alt foarte important lucru pe care vreau să vi-l citesc. Ter povestește mai departe. Ceea ce eu găsisem nu era un simplu copac de încărcare, ci era copacul bibliotecă, locul unde erau adunate toate cărțile care au existat vreodată în lumea roboțeilor. De atunci încolo mergeam la copacul bibliotecă pentru a-mi încărca bateria. În scurt timp, acesta a devenit prietenul meu cel mai bun. Îmi alegea cărțile cele mai grozave, unele vesele, altele pline de tâlc, iar eu mă bucuram de fiecare. Eram foarte fericit că am un prieten atât de înțelept care mi îmbogățea viața. Dăm din nou și aici de o bibliotecă și o să reiau foarte pe scurt o povestioară pe care eu o spun de câte ori am ocazia. Și anume faptul că dragul meu de carte a venit când eram copil, citind toate cărțile pe care părinții mei mi le-au cumpărat și cărțile pe care le avem în biblioteca școlii.
Eu am fost din clasa 1 până în clasa 12 la doamna Stanca și acolo aveam o bibliotecă. Îmi vine să zic library din engleză. Iar după ce am epuizat cărțile adecvate cumva vârstei mele și în același timp, în paralel, mergeam la biblioteca din Cetatea Făgăraș, unde doamna Raluca Maria Bucur devenise prietena mea, împreună cu doamna bibliotecară care era atunci și se ocupa de secția pentru copii și unde primeam recomandări pentru cărți pe parcursul vieții mele de copil și mai apoi adolescent în Făgăraș. De aceea eu vă recomand continuu să mergeți la bibliotecă. Continuu înțeleg că aduc și cărți mai noi și totodată revin și cu ideea noastră de ce ne dorim noi să creăm mini-biblioteci. Le-am creat pe cele de la pediatrie, unde am donat cărți pentru copilași de la 0, de la nou născuți până la 18 ani și pentru părinții care se internează cu copilașii. Dar avem proiectul mini-biblioteci în aer liber. Cum vă spuneam, de asta am venit și eu în aer liber astăzi. E toamnă, e un deal care poate nu e foarte interesant cu lumina aceasta, tocmai apune soarele după deal. Însă cititul în aer liber poate să-ți deschidă noi orizonturi, să spunem așa. Iar prin proiectul nostru, pe care noi suntem în curs de implementare, practic anul viitor în primăvară o să facem implementarea pentru a putea să ne bucurăm de căsuțele cu cărți în forma lor maximă. O să vedeți cât de drăguț o să fie. Noi am strâns o parte din fonduri prin strângerea de fonduri prin campania cu concursul Baicaton. Dacă voi doriți în continuare să ne susțineți, ne puteți contacta și vă comunicăm exact cum puteți să faceți asta. Și totodată, într-o astfel de mini-bibliotecă, din cele 6, dar practic în fiecare, noi o să alegem pentru voi cele mai grozave, cele mai vesele sau pline de tâlc cărți, așa cum spune și în ter aici. Practic, acele cărți vor fi cumpărate și de noi, dar le puteți dona și voi, puteți duce și voi cărți acolo ulterior. O să revenim cu mai multe detalii pe tema aceasta. Important este să știți că cărțile întotdeauna o să vă hrănească curiozitatea și totodată o să vă ajute să ajungeți în locuri pe care poate doar vi le-ați imaginat până acum. Cartea Cunter se încheie așa. La sfârșitul programului de lucru, mă urc pe acoperișul fabricii. Îmi place să ascult forfota orașului și să văd cum roboței se schimbă de la o zi la alta, cum LED-urile încep să strălucească, precum licurici în noapte. Poveștile din cărțile copacului plantează semințe în fiecare roboțel. Semințe de cunoaștere, pline de iubire și înțelepciune, semințe ce transformă lumea într-un loc mai luminos, mai vesel, mai bun. E momentul meu preferat din zi. Se reia ideea pe care v-am comunicat-o și eu, cu aceste semințe de cunoaștere care vă ajută să ajungeți în locuri prin care poate doar cu imaginația ați putea ajunge sau să visați la locuri în care într-o zi chiar să reușiți să ajungeți. Mie mi-a plăcut foarte mult povestea lui Ter și vreau să vă spun că nu mai sunt un copil, doar sufletul este de copil. Dar Iulia Burlac a scris într-un mod foarte frumos această carte. Editura Signatura, din nou, vă spuneam, publică niște cărți absolut deosebite. Găsiți teme de la natură, la animăluțe, la arta de a dărui, la bucuria de a avea frățiori și așa mai departe. Sunt niște teme pe care cred că fiecare dintre voi, dragi copilași, ați avut întrebări vreodată, mai ales dacă sunteți la vârsta aceea, 3, 4, 5 anișori, când întrebările sunt multe și drăguțe. Eu sper că v-a plăcut povestea de astăzi. Eu o să închei aici. Vă mulțumesc celor care ați reușit să intrați online
Și cei care nu ați reușit să intrați online, poate vedeți o parte din filmuleț sau, dacă doriți, îl puteți vedea integral la noi pe pagină sau va fi încărcat pe canalul nostru de YouTube. Suntem deja la Duminica de Poveste cu numărul 6 și vă mulțumesc încă o dată, eu și Gianina, vă mulțumim pentru prezența voastră alături de noi și pentru faptul că ne încurajați și sunteți aici să ne dați sugestii. Această carte a venit chiar de la sugestia pentru a citi înter, a venit de la mai mulți copilași, dar în special a venit de la Eduard, băiețelul Gianinei, care este mare fan al roboțelului. Și de asemenea Matei, am înțeles că și el este mare fan. De altfel o să vă mai povestesc despre Matei, care este un mare iubitor de cărți și are multe cărți. Această carte chiar Matei mi-a împrumutat-o pentru a putea să o citesc astăzi pentru voi. Noi am cumpărat cărticelele și le-am donat la pediatrie, știam foarte bine ce conține cartea, doar că în acest moment, când am primit recomandarea și rugămintea, nu aveam la îndemână această carte și Matei a fost drăguț și ne-a împrumutat-o. Vă mulțumesc încă o dată că ați fost astăzi alături de noi și aștept să ne revedem duminica viitoare. Până atunci, eu vă urez o duminică plăcută, cu o carte în mână și o duminică de poveste. Pa!